Bun găsit, dragi ascultători, la o nouă ediție a emisiunii noastre. Vă spune Alexandru Dădărlat din studioul Radio Trinitas de la Sibiu. Este zi de sâmbătă. Astăzi vă propun, preț de 20 de minute, să ne aplicăm asupra unei teme interesante de tineret și de educație deopotrivă. O temă care ține de tradiție și de cultură. De ce mai e nevoie să studiem limbile clasice și ce înseamnă studiul limbilor clasice la școală, în învățământul liceal, gimnazial, în învățământul universitar? Cât de important este studiul acestor limbi clasice care trimit la începuturi, la originile noastre ca popor, cu Antoaneta Sabău. Bun venit, Antoaneta, în studioul nostru. Mulțumesc. Astăzi. Antoaneta este absolventă de limbi clasice la Universitatea din București, după care a aprofundat acest domeniu în cadrul cursurilor de masterat și doctorat și în prezent este cercetător științific în cadrul Universității Lucian Blaga din Sibiu. Mulțumim pentru prezența în studio. Eu vă mulțumesc pentru invitație. E un domeniu de nișă, aș spune, însă foarte important, care până nu de mult era mai prezent în viața elevilor din România, studiul limbilor clasice, și aici vorbim poate cu precădere de limba latină și în anumite licee și de limba greacă veche. Aș începe prin a întreba de unde pasiunea pentru limbile clasice. Știm că nu e un domeniu foarte la îndemână, necesită o oarecare preocupare și o dorință personală, o pasiune pentru așa ceva. Cum a început totul în cazul tău? Am avut extrem de minunatul privilegiu de a avea o profesoară de liceu de limbă latină extraordinară, doamna Florentina Nicolau, care nu știu cum reușea să ne facă să traducem texte vechi, texte latine și în vacanța de vară. Eu nu mi-am să fi avut o zi de vacanță de vară din clasa 9 până în clasa 12 fără să fi tradus măcar un rând de limbă latină și a reușit să facă asta și la nivel de performanță extraordinar, în sensul că mai multe generații de elevi pe care a avut această doamnă profesoară au ajuns să fie olimpici de limbă latină și ceea ce a contat foarte mult pentru mine a fost participarea la lotul de pregătire pentru Olimpiada Internațională de Limbă Latină Certamen Ciceronianum Marpinas, care se desfășura în anii 2000 la Bușteni. Și în cadrul acestei tabere l-am cunoscut pe domnul profesor Dan Slușanski, care venea de la Facultatea de Limbi Clasice din București și care pur și simplu ne-a bulversat. Pentru noi, felul în care putea vorbi dumnealui despre limba latină era mult mai viu decât orice altfel de discurs despre orice altă realitate contemporană. Avea un stil foarte hollywoodian, așa, de a pune problema. Putea să facă etimologii din aproape orice și într-o secundă să te poarte și prin arheologie, și prin arhitectură, și prin mentalități. Avea un har extraordinar de a da adâncime cuvintelor și de a ne face să credem că limba pe care o vorbim noi nu e doar un instrument prin care pur și simplu transmiți idei, ci că are o adâncime, iată, de 2000 de ani și o adâncime foarte, foarte profundă, cu straturi de înțeles care dau rost mai mult la ceea ce facem noi astăzi cu cuvintele. M-a fascinat. Întâlnirea cu domnul Slușanski a fost hotărâtoare și așa am hotărât să mă îndrept înspre latină și greacă. Care este situația astăzi în ceea ce privește studiul limbilor clasice în România, la nivel gimnazial, liceal, universitar? Ce șanse mai au tinerii să se întâlnească cu acest tezaur, cu acest patrimoniu, care sunt limbile clasice? Din păcate, situația e foarte tristă și nu e tristă numai la noi. E o tendință generală. Și în străinătate se închid licee clasice, se reduc ore de latină mai ales. La noi e încă și mai trist, pentru că am mutat latina în clasa 8-a pentru gimnaziu. În clasa 8-a, când toată lumea, având în față pregătirea pentru admiterea la liceu, face orice, numai latină nu face. Și latina e o matematică specială. Nu se învață cu o oră pe săptămână. Ai avea nevoie, dacă o faci cu o oră pe săptămână, să o faci câțiva ani în șir. Ceea ce noi nu facem. Nici măcar la clasele de, așa zis, umană, nu mai facem latină decât foarte, foarte puțin, maxim 2 ani de liceu. Ceea ce este absolut dramatic. Nu se poate să spunem că suntem un popor latin când noi nici nu știm până la urmă ce e aia latină. Am ajuns să nu știm de unde venim. E foarte important să se remedieze situația asta înainte să fie prea târziu. Cum de e posibil ca noi, care suntem popor latin, nu facem deloc latină, dar croații, de pildă, care au o limbă slavă, au
licee clasice, cu program intensiv, nu numai de limbă latină, dar și de limbă greacă. Este o situație care pune într-un cont de umbră tot acest demers. E adevărat, trăim într-o lume pragmatică. Sunt atâtea lucruri care consumă timp și probabil mulți se întreabă, dar dacă tot e o limbă care nu e vorbită, de ce să-i alocăm atât de mult timp? Însă poate aici este rostul celor care pledează pentru limbile clasice să explice lumii faptul că limba latină nu e doar o limbă clasică ce nu se mai vorbește în mod curent în comunicare, însă poartă cu ea este sinteza și purtătoarea unui tezaur și unei moșteniri culturale. Și aici ar fi punctul forte. Orice demers cultural nu ar trebui să omită această zonă de a face legătura între prezent și trecut, între prezent și origini, prin introducerea acestui fel de studiu. De ce mai e nevoie astăzi să facem limbi clasice? Cum putem să ajungem înapoi? Cum putem să justificăm importanța studierii limbilor clasice? Aș răspunde mai întâi foarte simplu, mai ales că publicul care ascultă această emisiune, în special tânăr, din același motiv pentru care ne interesează cine sunt părinții noștri. Și apoi, cum erau bunicii noștri? Și dacă nu i-am cunoscut, oare cum trebuie să fi fost străbunicii noștri? Atunci când aflăm cum au fost ei, parcă înțelegem mai bine cum suntem noi astăzi. Și încotro ne putem îndrepta. Exact. Ce facem acum și de ce ar trebui mai departe să acționăm într-un anumit fel? Nu cred că putem înțelege ce facem noi astăzi în Europa, ca țară latină, nu putem înțelege dacă nu aflăm cum erau strămoșii noștri care vorbeau o dacă care s-a pierdut, dar pe care o păstrează poate albanezii de astăzi, și care vorbeau mai ales limbă latină. Nu putem înțelege care este locul nostru în lumea de astăzi fără a înțelege aceste două filoane esențiale ale Europei. Latinitatea și creștinătatea. Și ele două vin la pachet. Creștinătatea pentru spațiul românesc este foarte mult legată de moștenirea elenistică, de greacă, de lumea greacă, de sfârșit de antichitate și de lumea slavă. Și slavona este o limbă clasică care ar trebui să fie studiată. În curând vom ajunge în situația foarte dramatică să vrem să aflăm ce ne-au spus strămoșii noștri și să nu mai existe un om în această țară care să știe să descifreze măcar alfabetul scrierii strămoșilor noștri. Latina trebuie studiată. Trebuie studiată pentru că ea este coloana vertebrală pentru toată civilizația europeană. Pe lângă asta, dacă ne uităm la istoria civilizației europene, toate momentele de renaștere, fie ele modeste, au avut de fapt o reîntoarcere înspre modelele clasice. Renașterea carolingiană din secolul IX s-a putut desfășura datorită revirimentului școlilor, au redescoperit limba latină și cu ea tot ceea ce s-a scris în limba latină. Renașterea italiană la fel, au redescoperit lumea clasică încă mai închegat, redescoperind texte clasice grecești și latinești. Ceea ce facem noi astăzi, refuzând să ne uităm în trecut, e ca și cum am hotărât să ne aruncăm buletinul de identitate și să credem că putem reinventa totul noi, ceea ce este imposibil și imatur. Pe lângă aceasta, odată ce ai reușit să stăpânești limba latină, ai acces la aproape toate limbile europene majore. Din experiență personală, după 2 ani de latină intensivă și făcută cu pasiune, italiana mi era pur și simplu în buzunar, deși nu făcusem niciun efort conștient de a o învăța, spaniola la fel, portugheza cu un pic de efort o puteam înțelege, deși n-am ajuns să o vorbesc niciodată. Franceza am învățat-o foarte ușor, la un nivel foarte înalt și acum citesc și vorbesc franțuzește fără probleme. Chiar și germana și engleza, iarăși limbi fără de care nu se poate ieși în lumea astăzi, au fost foarte la îndemână. Asta și datorită neolatinii. Până în secolul XIX, sistemele universitare din Europa au fost de limbă latină. În mare parte, mai bine de 30% din neologismele din limba engleză sunt neolatinisme. Este foarte ușor pentru un bun cunoscător de limbă latină să abordezi limba engleză ca o limbă deja învățată. Și germana, ne plângem așa de mult cu germana, ne-ar trebui o viață de om ca să o învățăm. Gramatica limbii germane este foarte asemănătoare structurilor gramaticale latine și dacă am ajuns aici, știu că astăzi nu se mai face nici gramatica limbii române, ceea ce este un dezastru. Limba este casa sufletului, casa spiritului și dacă refuzăm să mai învățăm în mod conștient, proactiv, gramatica, structurile logice care fundamentează mentalitățile unei națiuni, nu avem cum să ajungem foarte departe.
Experiența mea cu limba latină a fost că mi-a modelat caracterul, mi-a modelat gândirea. Latina e o limbă foarte logică, foarte previzibilă și foarte bine normată. Probabil că din toate limbile pe care le cunosc e limba cu cel mai puține excepții de la reguli. Odată stăpânită, și nu e o gramatică atât de complexă încât să necesite ani de studiu. Câțiva ani consecvenți îți pot da o gândire logică extraordinară. Și pot să o spun asta pentru că am observat și la alți colegi care au învățat până la urmă latină și care acum pot pune problema puțin diferit. Latina te învață în primul rând să gândești gramatical și pentru mine asta înseamnă logic, să gândești critic, întotdeauna în sintaxă să cauți unde e verbul, da? Să cauți unde este argumentul și apoi să gândești retoric. Tot ceea ce spui, să spui în așa fel încât celălalt să înțeleagă. Aș vrea să te întreb, Antoaneta, care sunt șansele ca părinții și elevii interesați de a începe o tatonare în această zonă a limbilor clasice, a limbii latine, spre exemplu. Unde se pot adresa? Ce pot face în cazul în care în școală latina a fost pusă cumva în acest cont de umbră? Există posibilități și grupuri unde încă se mai învață latină? Din cât eu știu eu, nu, dar această generație care acum începe gimnaziu sau care începe acum liceul are un avantaj enorm. Există mult mai multă literatură clasică sau creată pe modele clasice decât aveam noi la vremea noastră, în anii 70-80. Noi învățam despre lumea clasică, înainte să învățăm limba greacă și latină, citind Alexandru Mitru, Legendele Olimpului sau lecturi similare, Ben-Hur, care era foarte popular, și Quo Vadis. Am descoperit prin fiica mea că există acum o serie foarte frumoasă, cum e Percy Jackson și Olimpienii, care a fost tradusă din limba engleză și care, de fapt, repovestește mitologie greco-romană în contexte moderne și într-un stil foarte antrenant pentru cei de vârstă 10-14 ani. Și dinspre aceste lecturi a venit și dorința de a învăța. Vreau și eu să știu greacă, vreau și eu să știu latină. Ce înseamnă cuvântul acela? Dar de ce sabia lui Perseu se chema așa? Înseamnă ceva? De ce se scrie așa? Poate ar merita menționat faptul că Germania, de exemplu, care nu vorbește o limbă latină, a introdus de ani buni în curriculum gimnazial limba latină și liceele clasice au un regim intensiv de studiere al limbii latine și opțional la limbii grecești. Englezii au mers încă și mai departe. Sunt atât de pasionați încât pot traduce lucrări clasice contemporane, devenite clasice, în limba latină, de pildă Winnie the Pooh, într-o foarte frumoasă traducere latinească, sau Harius Potterus et Philosophi Lapis, Harry Potter and the Philosophical Stone. Există acum într-o latină absolut savuroasă, The Wind in the Willows, sau alte lucrări clasice cu o limbă englezească foarte frumoasă, redate într-o neolatină pe care se poate învăța și gusta spiritul latinesc. Suntem în punctul în care trebuie să facem totul de la vârful ierbii, de fapt. Și ceea ce am văzut prin fiica mea și colegii ei este că se pot face grupuri restrânse și căuta pedagogi și literatură adecvată în funcție de nevoile copiilor noștri. Sunt sigur că există oameni pasionați de limba latină sau de limba greacă, de limbile clasice, care într-un cadru non-formal, în afara sistemului public de învățământ, sunt gata într-un fel sau altul să deschidă astfel de școli, între ghilimele, în forma aceasta a maestrului și a ucenicilor, în care copiii, din pasiune, sub forma unor grupuri, cercuri de lectură sau de citire, de scriere, să deprindă limbile clasice. Încă nu suntem atât de departe. Știu că există o școală de filozofie pentru copii, o școală informală la Cluj. Mai există niște tentative de școli de vară, de limbi clasice, dar sunt pentru nivel de facultate. Ceea ce ar trebui făcut, și îmi doresc și eu să fac, este să mutăm vârsta de învățare, nu spre perioada critică 14-18 ani sau mai târziu, când pur și simplu nu mai este loc să faci o bază, ci înspre gimnaziu. Nu e mult să înveți 3 limbi. Acum, la gimnaziu se învață 2 limbi, destul de superficial de altfel, dar învățarea unei limbi, de fapt, îți oferă o viață alternativă și învățarea unei limbi este una din puținele activități intelectuale care comportă ambele emisfere cerebrale. Cred că dacă s-ar putea propune ca opțional și cumva să ne educăm părinții, copiii să-și educe părinții să ceară așa ceva școlilor la care merg, s-ar putea în câțiva ani sau peste o generație, în funcție de cât
de mulți copii vor citi aceste cărți care au apărut la noi pe piața beletristice pentru copii, în funcție de felul în care vor crește acești copii, poate vom putea spera la astfel de grupuri. E necesar. E necesar. Dacă ne gândim, evangheliile noastre sunt scrise în greacă. Toată literatura noastră veche este scrisă fie cu caractere slavonești, fie în limbă latină. Ce facem? Ne îngropăm trecutul. E inadmisibil punctul la care s-a ajuns. Cred că ar fi interesant de știut că absolut toate cuvintele pe care le folosim noi pot fi urmărite înapoi la originea lor, greacă sau latină sau slavonă, cu puținele adausuri turcești și ungurești, și ne pot da o viziune despre cuvinte pe care le folosim foarte surprinzătoare. De exemplu, mai tot limbajul privitor la tehnică este de fapt construit pe morfeme latine și grecești. Despre televizor, de exemplu, se spunea, fiind o combinație de telos, telei, care arată distanță, și vizor, ceva prin care vezi, telos venind din greacă, vizor din latină, că nu are cum să fie ceva bun dacă are o combinație de greacă și latină în terminologie. Trebuie să fie o drăcie până la urmă, ceea ce s-a confirmat parțial. Tehnică. Mai știe cineva că vine de la tehne din greacă și că e același cuvânt cu ars, care ne-a dat artă din latină. Mașină care este un grecesc. Și exemplele pot continua. Iată că realitatea de lângă noi e impregată de aceste identități clasice. Sigur. Tabletă, care e de fapt un derivat de la tabula, care a fost masă, a fost și suport de scris, tabula cherata, erau cele tăblițe de ceară pe care scriau învățăceii la școală în Roma antică. Și cred că ar fi foarte important să înțelegem că nu există o opoziție reală între științe și umanioare. Nu poți să ceri să se studieze doar ceea ce este pragmatic, doar ceea ce are un câștig imediat. Altfel, nu știu, dragostea mea pentru părinți nu are niciun fel de câștig imediat. Ba chiar îmi consumă timp. Nu așa se pune problema. Ceea ce ne dă câștig imediat să fie singurul criteriu pentru care introducem sau scoatem discipline din programă. Trebuie să ne gândim că un om de știință, dacă nu are o viziune umanistă asupra demersului pe care îl face, nu-și va folosi niciodată rezultatele științifice înspre folosul celuilalt. Direcția în care mergem este profund greșită și periculoasă. Umanioarele trebuie să fie umbrela în care sunt încadrate și științele. Și asta ne spun, dacă vreți, și școlile care încă au tradiție. La Oxford și la Cambridge, 80% dintre colegii și facultăți sunt de umanioare, nu de științe. Și asta e o hartă foarte bună despre care trebuie să fie prioritizarea și felul în care sunt puse împreună științele și așa zisele științe umaniste. Vine în minte remarca pe care un gânditor a plasat-o în dezbatere, și anume că în viitor este predictibil faptul că mașina și robotul o să preia multe din activitatea omului și o va face mult mai bine, în mult mai scurt timp. Premisele unei concurențe între om și robot pe partea aceasta pragmatică sunt clar în favoarea robotului, care scutește mult timp și energie într-un demers de producție. Și el recomanda, practic, pentru viitor, pentru generațiile viitoare, pentru că e vorba de zeci de ani, ca părinții să-și orienteze copiii înspre ceea ce robotul nu știe să facă. Și aici intervine partea umanistă, spre dezvoltarea abilităților de comunicare, spre dezvoltarea comunicării în general, unde intră și vorbirea limbilor străine și studierea lor, și cred că, într-adevăr, înspre acolo ne îndreptăm. Arta, reflexia, toate lucrurile acestea nu trebuie pierdute din vedere, pentru că ele țin de om mai mult decât partea tehnică, care este partea asta utilitaristă, care servește omului, nu este împlinirea umanului. Și poate ar trebui menționat aici și că grupurile care au dus la formarea centrelor care se ocupă astăzi de inteligență artificială au fost grupuri formate, cel puțin în proporție de 50%, de filozofi, cum e John Searle în filozofia limbajului, de neurolingviști, de o întrepătrundere până la urmă disciplinară care avea o componentă umanistă profundă. Și dacă renunțăm la aceasta, vom avea roboții, dar nu vom ști ce să facem cu ei și nu vom ști cum să-i ducem mai departe. Chestiuni care frământă astăzi lumea științifică, de la ce punct încolo poate apărea conștiința doar pe suport tehnic, acestea
sunt întrebări la care omul de știință exactă, în sensul strict al termenului, nu poate răspunde singur. Ce ar fi de transmis părinților care ar dori să își îndrume copiii spre ceva folositor și valoros și dacă ar cocheta cu acest spațiu al limbilor străine, al limbilor clasice, ce am putea sfătui în acest sens? În primul rând să fugă de blestemul timpurilor noastre, care este viteza. Lucrurile care se fac în timp și care se fac meticulos formează caractere. Să nu fugă de studiul limbilor. Dacă nu se poate clasice, limbi de orice fel și un studiu meticulos care să aibă și componenta asta strict gramaticală. Gramatica, de fapt, formează gândirea. Și ei vor să-și crească niște copii care au o gândire și o gândire critică bună. Să nu fugă, deci, de aceste eforturi care necesită timp și să reziste cumva tentațiilor vremii. Tehnologia este acolo ca noi să o folosim, dar să nu fim complet sclavii ei. Folosirea dicționarului, folosirea cărților în sensul cel mai tradițional al cuvântului, lectura încurajată, vacanțe de vară folosite pentru consolidarea unei culturi universale. Nu trebuie să lipsească. Deci, multă lectură și învățarea cât mai multor limbi. Noi am ajuns să avem lingviști specializați în limba română care fac doar romanistică, dar nu sunt în stare să meargă mai departe. Și pentru a învăța copilul să vorbească corect românește, este necesară întâlnirea cu aceste limbi vechi sau moderne, în mod constant și conștient. Toate problemele pe care le avem astăzi au fost deja formulate, poate chiar și problematizate, dacă nu formulate ca întrebare, de spațiul greco-latin. Nu putem să mergem mai departe fără să ne întoarcem constant la sursele spiritualității și culturii europene, care este lumea clasică, în mod constant și consolidat. Originile noastre creștine sunt legate de aceste limbi clasice și de multe ori anumiți termeni de credință, anumiți termeni din Sfânta Scriptură sunt traduși în limba română, însă pentru cititorul care vrea să descopere acel cel puțin 20% care se pierde prin traducere, sau poate mai mult, accesul la termenul grecesc din greaca veche poate descoperi noi sensuri în înțelegerea evangheliilor sau a scrierilor creștine. Iată deja un element de a face apel la originalul grecesc, fie că vorbim de Noul Testament, de originalul ebraic, dacă vorbim de Vechiul Testament sau de Sfinților Părinți. Patristice. Biserica Ortodoxă se revendică tot timpul de la o tradiție care este eminamente de limbă greacă. Dacă ne întoarcem la aceste grecești cu o cunoaștere competentă a limbii în care au fost scrise, vom descoperi niște minți foarte dinamice, foarte erudite, foarte pregătite multidisciplinar, am spune noi astăzi, care într-adevăr ar putea să ne fie niște modele și pentru felul în care ne trăim credința astăzi, mult mai autentic în limba în care au fost scrise aceste texte, decât în felul în care ni le distilează câte puțin cultul liturgic de astăzi. Dragi ascultători, ediția noastră de astăzi a ajuns la final. Am discutat astăzi despre importanța studiului limbilor clasice, despre tot ce aduce interacțiunea cu aceste limbi clasice, cu universul pe care ele îl propun și îl deschid, cu Antoaneta Săbău, cercetător științific în cadrul Universității Lucian Blaga din Sibiu. Din studioul Radio Trinitas de la Sibiu, Alexandru Dădârlat vă mulțumește pentru atenție, vă dă întâlnire săptămâna viitoare și vă dorește o săptămână binecuvântată. Pe curând!